În balonul ăla acolo m-am păliat de scorpioni. Te-ai dus tu ca maniacul să te trezești la 5 să vezi răsăritul. Au zis că sunt scorpioni. M-am speriat. اهلا وسهلا فيكم جميعا. Ce are satana asta? Gata cu muzica, gata cu distracția. لورنس المراشدي. Am ajuns și în Aqaba. Tocmai ce am reușit să rezerv o cazare. Acum ne îndreptăm spre ea, mai avem vreo 15 minute 10 minute. Și deocamdată admirăm Marea Roșie. În sfârșit aici cred, așa simt eu, că o să găsim Gasap. Bun, dar găsim Gasap în spate, în oraș, în Aqaba, unde mergem noi acum, e cumva, nu chiar în orașul Aqaba. Cazarea o să fie undeva la plajă, lângă. Dar să vedem, că nu știm despre ce. Când ai luat cazarea? Acum de un minut am rezervat cazarea. Mergem la Plezneală. Mergem pe mâna lui Ildi. Deci până acum am mers pe mâna lui Iulian, în Wadi Ram pe mâna mea și acum mergem pe mâna lui Ildi. Să vedem ce se întâmplă. Mi-a băgat degetul în nas. Am uitat pe film. Asta este, asta înseamnă să facem filmări brute. No, am ajuns și în Aqaba în urmă cu vreo câteva ore. Ne-am cazat, ne-am pus în pat să dormim. Dormi cred că vreo oră. Și acum la periferie 10 km de centru. Da, aproape suntem acum aproape de granița cu Arabia Saudită. Am găsit un loc unde este mai, să zicem că nu este atât de stânjenitor și pentru mine să fac baie în costum, pentru că aici este mai retras, plaja e mai retrasă. Da, deci practic aici, după cum puteți vedea, mai sunt turiști. Ideea e dacă am fi mers în Aqaba, oamenii s-ar fi uitat un pic ciudat la Ildico. Na, fiind musulmani, nu prea ar fi fost ok pentru ea să intre în bikini. Dar eu sunt în bikini. Na, hai să vedem. Primul contact cu Marea Roșie din Iordania. Foarte limpede apa și foarte plăcută, răcoroasă. După ce în cameră nici măcar apă rece nu avem atât aici de cald. O să fie fain. Practic acum doar o să ne relaxăm astăzi și mâine. Ne îndreptăm spre centrul Aqabei în căutare de ceva bericici. Gasap. Și Gasap, bineînțeles. Ceva mâncare bună. Deocamdată stăm și admirăm Asfințito. Deja soarele a apus de 15-20 de minute. Și Așa. se vede destul de fain. Am notat cam vreo 2 ore. După masa vin foarte mulți localnici aici să facă baie, foarte mulți. Joacă fotbal și vin cu gustări. Și am profitat un pic de ziua asta de joi, pentru că mâine e vineri, mâine e sărbătoare, că vinerea la arabii ca și duminica la noi. Și am pornit spre centrul Aqabei în căutare de Gasap. Din păcate pentru noi nu am reușit să găsim Gasap, în schimb ne-am luat câte o shawarma și câte o bere. Aqaba este singurul oraș din Iordania care are ieșire la litoral, la Marea Roșie, fiind situat pe coasta de nord-est a Mării Roșie, între peninsula Sinai și peninsula Arabică. Deja vorba asta călătorului stă bine cu drumul a devenit un clișeu. Am luat micul dejun aici la 15 km de Aqaba, la cazarea noastră, și ce ne-am gândit? De sare meciul Belgia cu Italia, un
meci foarte tare pe care nu am vrea să ratăm și am vrea să ne relaxăm. Să ne uităm la o terasă sau undeva, să fumăm o șișă. Ai scoada Azura. Da, sperăm să câștige Italia. Noi cu ei ținem în meciul ăsta, având în vedere următoarea destinație în care o să ajungem. Așa că am luat-o la drum spre Aman. Uite ce privești. Lăsăm în urmă Marea Roșie. Însă, din păcate, chiar pe când să filmez, nu se mai vede, dar imediat o să se mai vadă. Intrăm pe autostradă sau pe ce, nu știu. Da. Unde ne scoate pe la periferie. Bă, să fac benzină. O să alimentăm, să băgăm un pic de benzină. Practic, noi avem două variante să mergem spre... 90. Prima variantă ar fi fost pe lângă Marea Moartă și a doua variantă pe autostradă prin deșert. Având în vedere că încoace am mers spre Marea Moartă, de data asta vom lua celălalt traseu, cel prin deșert. Uia. Am... oprit să alimentăm. Da, asta am Am hotărât să băgăm Cam la obosit 15 suntem. 15 dinari. Da, 15 dinari, no, cam așa. În care se alimentează. Bine, un domn care... Mă dau jos să nu... Da, aici practic de fiecare, nici nu trebuie să te dai jos. Nu? Nu. Hai să vedem, 15 dinari, O să vedem acolo, să vede ceva. 15 dinari, 18 litri. Ceva de gen, da, 15 dinari, 18 litri. No. Este un domn 15 care ne dinari. iubește. Da, practic la fiecare benzinărie există cineva care stă în afara benzinăriei și ei se alimentează, nu mai te întreabă de cât. Deci e foarte simplă treaba. Cam de 90 de lei am. No, deci cam de 90 cum stă cu... Oh, e aproape full-ul la Pichi. Ți-am zis să nu bagi de 15. Las că avem de mers acum. Treaba ta. O să se bucure că să ne mai rămână benzină. Da, deci practic mașina asta nu are ea putere foarte mare, Kia Picante, dar consumul e foarte mic. Adică am băgat un full și jumătate până acum, cred. Un full jumătate, nu știu, n-am cheltuit foarte mult pe benzină. Nu, deloc. Deci chiar vă recomandăm. Deci mai ales dacă sunteți 2, 3, 4 persoane, e ideal în cazul în care preferați să faceți excursiile pe cont propriu, cum suntem noi. E ideal să vă închiriați o mașină. Chiar există anumite porțiuni unde se conduce haotic în Aman, în capitală, și în Aqaba. Aici în Aqaba se simte influența egipteană și de aia se conduce destul de haotic. Aseară n-am mai filmat, eram prea obosit să filmăm, dar și îi dăm tare spre Aman, înconjurați de palmieri și având în fața noastră niște munți, lăsând în partea stângă Marea Roșie, suntem înconjurați de niște peisaje idilice. Ce faină e aia? Pe măsură ce ne apropiem de capitala Iordaniei, de Aman, avem ocazia să vedem o furtună de nisip. O tornadă, da. O tornadă. Mă rog, o tornadă. Asta e cea mai aproape. Asta se vede bine și pe filmare. Uite ce groasă e pâlnia, uite ce mare e pâlnia. Să s-o pus. Da. Practic baza Pâlnia, nu? da, pâlnia, baza tornadei se vede cel mai bine. Și uite ce mult nisip ia și cum aruncă în aer. De Practic fapt, nisipul se ridică până la sute de metri înălțime. Da. Și după un drum destul de lung din Aqaba, ne îndreptăm spre centrul orașului Aman. Uitați cum arată. Uite ce pod.
până în centrul orașului sunt doar vreo 5 km. Am ajuns și în Aman. Hai să vă fac o scurtă prezentare a cazării. Avem frigider aici. Am luat o lebeniță. Sunt un pic agitat pentru că am băut o cafea. Iulian deja a făcut un duș, e fresh. Avem fiecare camera noastră. Asta e camera lui Iulian, un pat mare. Oi! Comod e patul. Na bun. Aici e camera noastră vis-a-vis. De fapt nu vis-a-vis, că lângă. Avem și dulap unde să ne punem hainele. Avem și balcon. Putem să ieșim aici pe balcon. Locația e foarte bună. Am discutat cu persoana care ne-a cazat. Uitați, aici e baia. O baie destul de luxoasă. Cabină de duș. Avem și de aia de așa. Se numește bideu, Claudiu. Bideu. Nu vine în... Avem de aia care se numește așa. Bideu. Video. No. Practic, în linii mari, cam asta e cazarea. Facem rapid un duș, după care ne îndreptăm spre amfiteatru. La ora 7 închide, e ora 6 acum. Cam o jumătate de oră de mers pe jos de aici. Așa că ne vedem mai încolo.